Bună tuturor! Numele meu este Iulia Mitroi, sunt tehnician de unghii și mă bucur să ne revedem în cadrul unui nou curs Beauty School by Cupio. Acest curs va cuprinde 3 lecții și anume Dry vs Combi Manicure, corecția unghiei convexe și idei de manicură pentru vară. Rămâneți alături de noi până la final pentru că promitem să venim cu foarte multe informații noi și folositoare și nu uitați, avem pentru voi și 2 surprize! În episodul de astăzi, Dry vs Combi Manicure, vom clarifica ce înseamnă mai exact aceste două noțiuni și vom vedea practic modalitatea de realizare a celor două tehnici. Să le luăm așadar pe rând. Combi Manicure, după cum îi spune și denumirea, este acea tehnică de curățare a cuticulei în care vom combina atât instrumente rotative cât și instrumente tăioase. Dry Manicure, pe de altă parte, este tehnica în care vom curăța cuticula folosindu-ne doar de instrumente rotative. Așadar, dacă dorim să curățăm cuticula în tehnica combinată, vom avea nevoie de acest set de instrumente care conține un pusher. Pusherul la rândul său va putea fi înlocuit de un bețișor din lemn. Alături de unul dintre aceste două vom pune o flacără diamantată și o forfecuță. Din setul pentru Dry Manicure însă va lipsi exact instrumentul tăios, adică forfecuța. Ea va fi înlocuită de unul dintre celelalte două capete de freză diamantată, fie un bit sferic, fie unul cilindric. Cu oricare dintre aceste două se poate îndepărta cuticula. Vom realiza mai departe ambele tehnici de curățare a cuticulei pentru a vedea mai exact care sunt pașii pe care trebuie să-i urmăm. Vom începe cu manicura de tip dry, care, la fel ca și cealaltă manicură, are ca prim pas desprinderea cuticulei de placa unghială. Pentru desprindere folosesc un bețișor din lemn de portocal, lucrez cu laterala bețișorului și mă asigur că deslipesc cuticula de placa unghială, pornind din sinusul din dreapta și împingând ușor în faldul proximal. Pe măsură ce deslipesc cuticula, încerc în același timp să o și ridic. Verific apoi că ea este dezlipită dintr-o parte în cealaltă a unghiei. Urmează apoi să ridicăm cuticula și în același timp să curățăm resturile organice de pe placa unghială. Turațiile trebuie să fie până la maximum 15.000. Voi începe să lucrez cu bitul înclinat de la mijloc spre stânga. Fără să depun foarte mare presiune. Am grijă să nu înclin bitul în așa fel încât să ating cu burtica sa placa unghială și nici să nu-l ridic prea mult, în așa fel încât să lezez placa unghială cu vârful capătului de freză. Trag cu degetul mare faldul și curăț sinusul din partea stângă. Abia după ce toată această zonă până la sinus este curată, voi trece pe zona șanțurilor periunghiale și mai apoi pe zona faldurilor laterale. Faldurile laterale reprezintă singura porțiune din aparatul unghial care se poate curăța cu burtica capătului de freză. Trag în exterior și le retez de sus în jos. Dacă de la mijloc spre stânga am curățat cu freza funcționând pe forward, acum am schimbat sensul de rotație pe reverse și vom continua să lucrăm de la mijloc spre dreapta. La fel, pornim turațiile frezei până la 15.000, cu bitul înclinat, oblic,
Curățăm rezidurile de pe placa unghială. Până în zona sinusului, iar mai apoi, după ce această zonă este curată, vom trece la fel pe zona șanțurilor periunghiale și pe zona faldurilor laterale. Mai departe, urmează ca freza să funcționeze în continuare pe reverse, însă voi reduce puțin turațiile până la aproximativ 10.000 de rotații pe minut și cu același capăt de freză, flacăra diamantată, voi ridica ușor cuticula pentru a facilita îndepărtarea ei cu capătul de freză sferic. Presiunea stă tot timpul în falt, niciodată nu ne sprijinim în placa unghială. Freza se ridică până la aproape 90 de grade, perpendiculară pe placa unghială. Urmează să schimbăm capetele de freză. Pentru aceasta oprim turațiile frezei, scoatem capătul de freză flacără, îl înlocuim pe acesta cu bitul sferic și schimbăm sensul de rotație al frezei pe forward. Repornim freza cu turații care să nu depășească 6.000 de rotații pe minut, iar ca un mic truc, putem să umezim cuticula cu un șervețel umed de la dreapta spre stânga, vom veni cu capătul sferic și vom tăia cuticula. Și acum, după cum v-am obișnuit deja, a venit și momentul concursului. Pentru a participa la acesta, trebuie să ne scrieți într-un comentariu la acest video răspunsul la întrebarea ce dificultăți întâmpinați în procesul de curățare a cuticulei, să vă abonați canalului de YouTube și să distribuiți acest video. Câștigătoarea va fi anunțată printr-un comentariu peste o săptămână de la postarea videoului. Pentru a realiza tehnica combi de curățare a cuticulei, vom urma până la un anumit punct aceiași pași ca și în manicura anterioară. Vom începe așadar să dezlipim cuticula de placa unghială folosind un bețișor din lemn de portocal. Vom lucra în continuare tot cu flacăra diamantată, cu freza pe forward, cu turații de până la 15.000, pornind de la mijlocul unghiei spre stânga, tragem de falt, freza stă tot timpul oblică și lucrăm cu laterala vârfului, niciodată cu vârful direct sau cu burtica frezei. Ne-a rămas apoi cealaltă porțiune a unghiei de curățat, de la mijloc spre dreapta. Oprim turațiile frezei, schimbăm sensul de rotație pe reverse, repornim freza și la fel cu turații de până la 15.000, cu capătul de freză oblic, vom curăța sinusul din partea dreaptă, de la mijloc către sinus, cu freza oblică, mișcări scurte, continue, una după cealaltă. Încercăm să nu scoatem capătul de freză de fiecare dată de sub cuticulă și să nu punem presiune. Pentru că în continuare vom lucra cu forfecuța, o ridicare suplimentară a cuticulei nu mai este necesară, astfel că urmează tăierea propriu-zisă a cuticulei. Forfecuța se ține astfel: degetul inelar în urechiușa de jos, degetul mare în urechiușa de sus, mijlociul peste urechiușa de jos și degetul arătător va sta pe șurubul forfecuței. Vom începe să tăiem. Lama forfecuței va fi băgată sub cuticulă. La această etapă noi nu trebuie să vedem lama de jos a forfecuței. Ea stă perpendicular pe falt și perpendicular pe placa unghială în același timp. Mergem pe linia de delimitare a cuticulei și continuăm să o tăiem dintr-un sinus în celălalt
După tăierea cu forfecuța, urmează și finisarea faldurilor, astfel că pentru această etapă am pregătit un mic recipient cu apă și vom lucra în continuare cu flacăra diamantată roșie, cu freza funcționând pe forward și la fel cu turații reduse, 5-6 mii de rotații pe minut. Pornim freza, introducem capătul de freză în apă și pe aceeași zonă pe care am curățat anterior urmează să penim și să îndepărtăm în totalitate resturile. Totodată realizăm finisarea faldurilor cu burtica frezei. Atunci când apa se evaporă și bitul devine uscat, vom introduce din nou, vom umezi capătul de freză și vom relua pentru curățare. La fel vom proceda și pentru partea dreaptă. Am oprit freza, schimbăm sensul de rotație pe reverse, repornim, turații mici, umezim capătul de freză și cu burtica șlefuim zona faldurilor laterale. Rezultatul la care putem ajunge după curățarea cuticulei folosind oricare dintre cele două tehnici este același, însă diferența majoră dintre ele este aceea că tehnica dry nu poate fi folosită pe o cuticulă sensibilă, pe o cuticulă foarte aderentă, subțire, vascularizată, astfel că va trebui să cunoaștem foarte bine tipologiile de cuticulă și să știm clar să le încadrăm înainte de a alege tehnica pe care o folosim. Importanța curățării corecte și complete a cuticulei, folosind o tehnică de lucru adaptată, se vede mai ales în momentul în care dorim să aplicăm culoarea. Ea trebuie aplicată cât mai ideal după forma unghiei, fără să fie scursă în zona șanțurilor sau în zona faldului proximal și introdusă sub faldul proximal, în așa fel încât chiar și la 2 săptămâni de la realizarea manicurii, aceasta să aibă un aspect în continuare plăcut. A venit momentul să anunțăm și cea de-a doua surpriză. Ea este special pentru voi, cele care ați rămas alături de noi până la final. E un cod de reducere de 10%, Iulia 10, valabil pentru produsele cu preț întreg, pe care le găsiți pe site-ul cupio.ro. Atenție însă, codul este disponibil doar 3 zile de la postarea acestui video. Vă urez spor la cumpărături! În continuare, haideți să vedem cum se aplică ideal o culoare. Vom folosi o ojă semipermanentă din colecția Summer. Primul pas pe care îl voi face este acela de a împinge faldul proximal cu un pusher. Un strat subțire de ojă, practic șterg pensula din sticluță de unghie, iar acest strat subțire îl voi întinde cu o pensulă de gel cu capăt rotund. Folosesc Round Gel Brush numărul 4. Această pensulă mă ajută să introduc culoarea foarte aproape de cuticulă. Trebuie să am însă foarte mare grijă să nu am produs pe partea de sus a pensulei, așa că voi șterge surplusul respectiv pe un suport. Cu partea de jos voi împinge culoarea, respectând exact întreaga curbură a unghiei. În continuare șterg dacă este nevoie. După ce am întins bine acest strat de alunecare, voi veni cu pensula din sticluță și voi așeza culoarea în apropierea cuticulei. Apăs ușor pe perii pensulei și trag către vârf. Șterg surplusul de pe pensulă și procedez la fel și pentru zona lateralelor. Am grijă să vin cu pensula plată, paralelă cu placa unghială și să nu depun foarte mare presiune.
În continuare, voi folosi pensula de nail art 5x0 pentru a aplica culoarea în zona șanțurilor periunghiale și sub faltul proximal. Am luat puțin produs pe pensulă, trag de falt . Aceasta a fost lecția de astăzi, sper că v-a fost de folos. Nu uitați să vă abonați canalului de YouTube și să porniți notificările pentru a afla când se vor posta și celelalte două lecții, și anume corecția unghiilor convexe și idei de manicură pentru vară.